Am început această afacere acum 6 ani, dintr-un eșec. Am lucrat în construcții, n-am mai mers treaba în construcții pentru că nu este forță de muncă la noi în România și m-am gândit să mă reorientez, să fac altceva, pentru că trebuie să muncim și să asigurăm cerințele familiei. Copii la facultate, sunt așa. A fost așa o revelație de la cel de sus, că într-o seară am deschis YouTube-ul și primul videoclip care l-am văzut un fermier care cultiva legume în solarii. Și atunci mi s-a aprins un bec ușor. Am zis, de acum, hai să mă adâncesc un pic mai mult în a studia un pic piața, să vedem dacă e posibil așa ceva. Și am început cu un solar. De la început am mers pe premiza asta, să cultivăm sănătos, să cultivăm legume în sistem ecologic. Și altfel nu putem să aducem cliență, pentru că noi cultivăm o suprafață de 3000 de metri pătrați de solarii și nu avem tarabă la piață, nu mergem în târguri, nu ne rugăm de nimeni să ne cumpere marfa pe drumuri. Marfa noastră se vinde totul de la ușa solarului, pentru că noi am dovedit prin gust și prin calitatea produsului că nu mergem pe produse chimice, nu chimizăm plantele. Ca și tehnologie, de la început am mers pe două căi. Deci sunt tradiționalist, îmi place produsele românești, vreau să cultiv românești. Avem o colaborare foarte bună cu Institutul de la Buzău, cu domnul inginer Costel Vânătoru și an de an ne trimite semințe din fel și fel de soiuri, de roșii tradiționale, de legume tradiționale, care le cultivăm în solarii și în afara solarilor puțin. Dar am mers și pe ramura asta la altă nou, de la multinaționale, care aduc profit, adică sunt plante hibrizi care produc intensiv. Că trebuie să îmbinăm una și alta. Dar tehnologia de culturi este la fel pentru ambele culturi. Mergem pe produse ecologice. Avem animale, ținem și vaci, vrem să mâncăm sănătos, de la carne, lapte, legume. Și fertilizăm în fiecare an terenul nostru din solarii cu gunoi de grajd, că avem nevoie de humus, avem nevoie de râmi. Gunoi de grajd favorizează creșterea râmilor în sol. Dar ceea ce ține de combatere, pentru că sunt boli fungice și dăunători, am abordat tehnologii moderne. Deci anul ăsta în solarii sunt mai multe tipuri de ciuperci care ne asigură sănătatea plantelor. În sol este o ciupercă tricoderma care consumă celelalte ciuperci dăunătoare, fuzarioza, alternarioza, Botrytis sucinerea. Și pe foliaj, anul ăsta avem un produs nou, inovator, care a apărut în 2021, Ciuperca bacilius. Aplicându-se pe frunze, pe foliar, asigură o protecție care să nu se mai poate dezvolta alt spor de ciuperci. Și așa putem asigura clienților noștri o legumă nechimizată. Deci, vă spun cu mâna pe suflet, culturile noastre de anul ăsta n-au suportat niciun fel de stropire fungică. N-am stropit nici măcar absolut, cu nimic absolut. Ciuperca bacilius previne Pseudomonas, Sanctomonas, sunt niște boli care țin de bacterioze și de boli fungice. Și așa creștem, pentru că ne stropind cu substanțe chimice, păstrăm gustul autentic al legumilor. Și clientul nostru când vine în solarii, orice legum ar gusta, că gustă un ardei, că gustă o roșie sau o vânătă, se sezează un gust diferit și nu se mai pot lăsa de legumile noastre. Mergem cu polinizare cu bondari, dar avem în același timp, astăzi nu sunt albinele acasă, sunt plecate în pastoral la Floarea Soarelui, trebuie să le aduc. Deținem o stupină de 60 de familii, în care vara, pe tot ciclul verii, cu toate că avem și bondari care ne asigură polinizarea în solarii, dar intră și albinuțele. Și să știți că anul ăsta am extras peste 1000 de kilograme de miere de albini. Deci, în paralel cu această afacere cu legume, am învățat și apicultură, ca să pot realiza polinizarea legumilor. Câteodată albina e încăpățânată, că dacă are cules în exterior, ea are lanuri de floarea soarelui sau salcâm sau tei, nu intră în solare și atunci am luat și stupii de bondari. Dacă o să intrăm în culturi, o să vedem stupii
care sunt amplasați de la începutul culturilor, chiar de la prima înflorire. Ne aflăm într-o cultură de vânătă. An de an, mulți legumicultori refuză să cultive vânătă în solarii din cauza atacurilor de dăunători. Sunt dăunători foarte, foarte puternici, care aproape că nu mai poți să le faci față, cum ar fi măsculița albă sau păianjenul roșu. În solarii au mediul lor propice care se poate dezvolta. Și atunci vin tehnologiile astea moderne. Am aplicat anul ăsta 2 tipuri de prădători. Spidex Vital, care este un acarian carnivor, ce combate păianjenul roșu și larvele și ouăle de musculița albă. Și mai avem alt prădător, Sphaerus campbellius, care ne combate larvele și ouăle de trips. Deci sunt costisitoare, așa la prima fază, dar noi nu mai aplicăm insecticide. Pentru că toate insecticidele care sunt omologate chiar și pe România, ele au substanță activă chimică. Și alea, planta, prin procesul de sinteză, care îl absorbe prin fotosinteză, îl bagă în fruct. Și toate rămân reziduri în fruct și noi consumăm insecticide. Și de asta noi nu am aplicat anul ăsta nici un insecticid la această cultură de vânătă. Dacă observați un pic, o să vedeți că sunt larve și puieți de gândac de Colorado. Ăștia îi combatem doar cu mâna. Îi culegem, în fiecare zi mergem prin cultură și culegem, că ăsta nu se poate combate decât chimic și substanțe foarte, foarte nocive. Ăsta nu avem ce face, dar dăunătorii care sunt microscopici, ăia nu ai cum să-i culegi. Păianjenul roșu se vede la microscop ori 100 de ori măririi. Ăla nu avem cum să culegem cu mâna. Și atunci am abordat tehnologii moderne cu combatere biologică. Care cu acești prădători, mai avem un tip de prădător, Orius laevigatus, sunt introduși în toate culturile. Deci toate solarele noastre am introdus prădători pentru combaterea dăunătorilor. Dacă se poate și avem posibilități, sunt tehnologii acum, că știința au avansat, de ce să nu abordăm noi niște tehnologii din astea, cu toate că poate par costisitoare la început, dar după aceea ai satisfacția că îi dai omului o legumă care nu a fost aplicat niciun fel de insecticid. Deci aici se pot face cine vrea, oricine vrea să facă verificări. Vânăta asta nu a suportat niciun fel de fungicid, niciun fel de insecticid. Deci în sol s-a plecat din start de la plantare cu Ciuperca trichoderma și pe foliaj am stropit cu Ciuperca bacillus, care ne asigură protecție împotriva fungilor. Cel mai important este să alegem și genetica, ca să putem să avem și o cultură profitabilă și dragostea pentru a cultiva, că degeaba te apuci dacă nu ai dragoste, că aici trebuie să ai pasiuni. Pasiunea, nu mai simți nici oboseală, nu mai simți nici toată truda asta, pentru că se văd rezultatele în momentul când începi să cultivi și atunci chiar nu mai simți nimica. Ți-i drag să cultivi legumii. Noi, a devenit asta pentru noi nu afaceri, a devenit o pasiune. Indiferent cât am câștigat, că câștigăm, că nu câștigăm, pentru noi este o pasiune. Noi suntem în familie 5 persoane. Eu, soția și 3 copii. Copiii în vacanțe, că sunt studenți, merg la școală, nu îi oblig să stea cu mine în solarii. În vacanțe ne ajută. În rest, eu cu soția facem aproape toate lucrările. Când ne aglomerăm foarte tare, atunci mai luăm câte o zi, câte o femeie să ne ajute când vedem că nu reușim să ținem pasul cu creșterea, cu alesarea, cu vârf. Dar, în general, noi, într-adevăr, stăm zi lumină în solarii, că nu ai cum, nu ai concediu, nu ai pauză, mai duminica, ci mergi la Sfânta Biserică și după Sfânta Liturghie ne odihnim un pic, dar de luni începem iarăși din nou de la ora dimineață tare, ieșim și lucrăm în solarii. Dar să știți că este plăcut că lucrezi la tine în curte, că vezi că plantele evoluează, vezi că plantele îs bine, îs ok, le place ce le faci. Ăsta este Orius laevigatus, este o insectă prădător care combate tripsul californian și musculița albă. Da? Uitați, el e zburător, are aripi. Ăsta este cel mai eficient prădător la culturile de ardei. Ne depopulează tripsul. Deci, fără acest prădător,
Da? Pare minuscul așa că l-am luat pe deget. Fără acest prădător, noi ar trebui să folosim substanțe chimice. Deci tripsul californian nu se poate combate decât cu insecticide de grupa 1. Vă dați seama ce ar fi să stropim noi o cultură de ardei cu insecticide de grupa 1. Deci asta e crimă totală. Deci sunt insecticide care rămân în fruct, efectiv. Cresc clienți care vor produsul ăsta finit. Pentru că foarte multe persoane sunt la bloc sau nu au timp. Noi anul ăsta am văzut peste 700, am peste 1000 de sticli cumpărate și aici am numărat, el sunt 300 și puțin, peste 300 de litri făcuți. Deci 700 deja s-au vândut până acum. Bravo, felicitări. Și facem zilnic. În fiecare zi facem câte o... Da, dar nu aruncăm roșia care e prea coace. Nu aruncăm atunci. O luăm și o valorificăm. Că altfel ar trebui să arunci foarte mult. Deci, vă dați seama, desolarul ăla de deja 1000 de litri de suc înseamnă 1,5 tone de roșii. Hai că un solar de la produce 7-8 toni. Dar, vă dați seama, un 15-20% ar trebui să arunce. Și atunci le valorificăm prin chestia asta și clienții, vă spun, nemaipomenit de mulțumim. Plus valoare, asta contează foarte mult.